Hello! Astăzi vă arăt un fond de ten cu acoperire mare, care are un preț accesibil. Este vorba despre un fond de ten de la 17 Cosmetics. Se numește Skin Perfect și promite o acoperire mare. Este waterproof, așa spun cei de la 17, și oferă un aspect mat. Ei bine, eu am testat fondul acesta de ten, el abia a apărut, l-am primit într-un pachet de PR. Și îl am în nuanța 02, vine în 8 nuanțe, dacă nu mă înșel, o să vă las link în descriere. Vă spuneam că l-am testat câteva zile la rând și asta pentru că am vrut să fac o părere documentată și să vă dau o părere documentată. Am mai văzut alte review-uri pe internet până acum și pot să vă zic că toată lumea avea o părere bună din ce am văzut eu. Acum eu o să vă zic că și eu am o părere bună, doar că sunt mici aspecte la care trebuie să fiți atente, asta în cazul în care vă interesează să îl achiziționați, cele care aveți nevoie de acoperire mare. Este un fond de ten care se adresează tuturor tipurilor de ten, dar cu precădere tenului mixt și tenului combinat, tocmai pentru că are acest finish mat și pentru că are această acoperire mare, așa că dacă aveți probleme cu petele de la acne sau cearcăne, puteți să încercați fondul acesta de ten, sunt convinsă că o să vă placă, pentru că și mie îmi place foarte mult. O să vă mai zic și alte lucruri pe care cei de la 17 ni le-au transmis prin acest pliant de aici. Și o să vă zic așa, că este non-uleios, ceea ce subscriu, așa este, nu este uleios absolut deloc, nu lasă filmul acela gras. Oferă acoperire perfectă, o să vedeți în clipul de astăzi că așa este. E rezistent la apă, umiditate și transpirație. Ei bine, aici nu știu ce să zic neapărat, pentru că dacă nu e fixat bine la transpirație, sau cel puțin în zona nasului aici, la mine, a avut tendința să dispară, mai ales dacă mi-am șters nasul sau m-am frecat sau m-am scârpinat. Poate nu l-am fixat eu bine, nu știu ce să zic, dar fiți atente la zona aceasta sau la zona aceasta de la colțul ochiului să-l fixați foarte bine, pentru că pe parcursul zilei are tendința să dispară puțin din locul acela. Nu înseamnă că dispare de tot, dar să fiți atente la aspectul acesta. Și zice aici că este light as a feather. Este ușor ca o pană și, după cum observați, are aici și o pană pe ambalaj. Să știți că, într-adevăr, nu se simte absolut deloc pe ten. Adică, deși are acoperire mare și finish mat, e super, super lejer. Se simte super lejer. Are acest packaging, nu știu, este un recipient clasic, cu sistemul acesta cu pompiță, care îmi place foarte mult. Și vreau să vă arăt un pic consistența lui. Este lichid, dar nu neapărat super, super lichid, ci, adică nu curge, după cum observați. Hai să vedem așa. Nu curge imediat, da? Se prelinge, dar n-aș putea să spun că este un fond de ten dens în același timp. Da? Este undeva între lichid și dens, să-i spunem. Asta m-a indus pe mine un pic în eroare la început, pentru că am avut impresia că dacă are această consistență, să-l aplic într-o cantitate un pic mai măricică ca să îmi acopere, așa cum promite. Dar nu este nevoie. Cantitatea asta o să vă ajungă pe toată suprafața feței. Adică mie mi-ajunge pe toată suprafața feței și îl aplic cu acest tip de burețel umezit. Eu îl am de la LA Girl pe acesta, seamănă cu acela de la Beauty Blender. Nu am aplicat momentan pe ten niciun fel de primer, am aplicat doar crema hidratantă și protecția solară, așa că hai să vedem cum se comportă fără primer. De ce n-am vrut să aplic primer? Pentru că vreau să vedeți cât de mat este efectul și cât de bine acoperă fără un primer care să îl ajute în direcția asta. Am pus puțin aici pe burețel și vreau să vă arăt așa. Începem din zona aceasta, folosim mișcări de tapotare și vreau să vedeți cât de bine arată. Vă spuneam că eu l-am în nuanța 2, deja văd că începe să fie un pic mai închis, pentru că începe să se ducă bronzul meu de vară, dar ca idee mai sunt încă două nuanțe sub el, adică mai deschise. Este 00 și 01 din ce am văzut și 00 chiar este o nuanță, ce obțin pe internet, pare o nuanță foarte deschisă. Ok, cum vi se pare? Are finish mat sau nu? Pentru că, după cum observați aici, este tenul un pic mai lucios, adică vizibil mai lucios, cel puțin, dacă să mă văd eu în spate, în ecranul de control, da. Așa că, vă spuneam, lasă un finish mat chiar dacă nu aplicați primer. Nu se simte pe ten
Mai deloc. Asta este un plus. Și acoperă, cum vedeți, eu aici mai am așa niște mici pete și puțin relief. Am doi bang aici. Dar se așează destul de bine, îi acoperă destul de bine. Puteți să-l aplicați și cu pensula dacă doriți. Mie mi se pare că, nu știu, cu burițelul acesta are o acoperire și mai mare. Depinde acum ce efect vă doriți, dar și cu pensula să știți că are acoperire mare. Eu l-am aplicat cu pensula aceea tip buffer, nu contează de la ce brand, să fie rotunjită la capete și la capete. Pensula să fie rotunjită vă ajută la un blending mult, mult mai rapid și mai lejer de realizat. După cum observați, se așează foarte bine, nu pătează, iarăși un lucru foarte interesant. Persoanele care aveți tenul normal, nu știu dacă o să fie nevoie să-l fixați cu pudră. Dacă nu faceți asta în mod normal, nu-l fixați cu pudră, dar să fiți atente aici în zona nasului, pentru că sunt curioase dacă și la tenul normal se întâmplă să mai dispară din intensitatea cu care acoperă. Vă spuneam, nu dispare de tot, dar dacă nu îl fixați, cele care aveți tenul gras sau tenul mixt, s-ar putea să vă întâlniți cu aceeași problemă cu care m-am întâlnit eu. Hai să vedem cum se aplică și în zona cearcănelor, deși în mod normal nu aplic fond de ten acolo, dar vreau să vă arăt acoperirea lui. Îl punem și pe pleoapa mobilă, până în sprânceană, de fapt, ca să vedem așa o diferență de la un ochi la altul. Cum vi se pare? E o diferență, este? În general, mie îmi place să aplic fondul de ten cu bureței de genul acesta, mai ales dacă vă și grăbiți. Se aplică mult, mult, mult mai repede decât ați face asta cu o pensulă, decât dacă ați face asta cu o pensulă. Ok, cam asta este cu fondul de ten, cu aplicarea lui. Ați văzut, repede, rapid, mat, acoperire mare. Ce poți să-ți dorești mai mult, mai ales dacă ai tenul mixt și tenul gras sau tenul gras. Are SPF 15, nu știu dacă asta am precizat, și nu are un miros, nu știu, care să iasă în evidență sau nu-i simt un miros deosebit. Asta pentru cele care sunteți sensibile la miros. Nu, n-are niciun miros care să-mi supere sau care să iasă în evidență. O să-l fixez cu pudră, iar pudra pe care o voi folosi este de la Skin Food. V-am mai arătat-o pe aceasta, se numește Multi Finish Powder. Este o pudră albă, dar care nu influențează culoarea fondului de ten și fixează foarte bine machiajul. Vă spuneam, tenul normal, nu știu dacă e nevoie neapărat să utilizeze pudră, dar dacă aveți tenul gras, go for it! Și în special în zona nasului, unde vă spuneam că eu am întâlnit aceste problemuțe cu dispariția fondului de ten, așa, într-o cantitate mică a rămas până seara. Dar rezistă foarte bine. Rezistă foarte bine și pentru prețul pe care îl are. Eu l-aș încadra în rubrica ieftin și bun, deși prețul este de 70 de ron, dar e ok, este ieftin și bun pentru calitatea pe care o oferă. Da? Vorbim de raportul calitate-preț aici. Dacă nu aveți probleme cu cearcănele în mod normal, puteți să utilizați doar fondul acesta de ten pe zona cearcănelor și fixați foarte bine cu pudră. Eu, în schimb, mai simt nevoia puțin să aplic anticearcăn, dar nu o să mai fac acum pentru că am aplicat deja pudră. În schimb, o să termin machiajul și revin la voi cu ultimele impresii. Și gata, în 2 timp și 3 mișcări am realizat lucrul acesta bronzy monocromatic și vreau să vă spun că produsele pe care le aplic peste fondul de ten pudră și celelalte bronzer, blush, iluminator și așa mai departe, se așează foarte bine, nu se pătează, nu au tendința să rămână într-un singur loc mai intens și mai apoi să nu se întindă uniform. Asta e un lucru foarte bun. Ce vreau să vă mai zic despre el este că are 30 de mililitri recipientul, este valabil 12 luni de la deschidere. V-am zis că are SPF 15, cu siguranță o să-mi iau și nuanța 01 pentru că aceasta începe să fie mai închisă. Acum o săptămână jumate era ok, dar începe să se ducă bronzul.
Și mai este, vă spuneam, o nuanță 00, care este cea mai deschisă, dar o să vă las link în descriere și o să vedeți acolo care sunt toate nuanțele disponibile. Și cu siguranță zic eu că dacă vă aflați în zona de culoare a pielii ca a mea, cu siguranță o să vă găsiți o culoare care să se potrivească cu tenul vostru. Acum, după cum observați, el rămâne mat. Aveți grijă în zona aceasta, dacă aveți tenul mixt sau gras, să fixați foarte, foarte bine, pentru că odată să rămână mat și să rămână acoperit acolo bine, cel puțin dacă vă curge nasul, vă scărpinați, vă mănâncă sau transpirați în zona aceasta, să aveți lucrul acesta în vedere. Vă spuneam că rezistă cam 6-8 ore fără să fie nevoie de retuș, chiar dacă aveți tenul mixt. Da. De obicei eu sunt nevoită să fac retuș mai des, dar fondul acesta de ten, având în vedere că face parte din rubrica ieftin și bun, face o treabă foarte bună, repet, raportul calitate-preț este unul foarte bun și da, cam asta este. Sunt curioasă să spuneți ce părere aveți voi și îl găsiți în magazinele Kendra, repet, dacă vreți să îl testați înainte să îl cumpărați. Și mai multe detalii o să aveți pe pagina 17 Cosmetics, pe pagina lor de Facebook. Puteți să și cereți acolo mai multe informații dacă vreți. O să vă las toate linkurile în descriere. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și de data aceasta și ne vedem în clipul următor. Bye!